Pentru unii, data de 13 iulie a fost una cu ghinion. Mai mulți tineri au dorit să încerce caii puterea unei mașini de lux, tocmai lângă releul de pe dealul Capela. Neatenția, dorința de a brava în fața unor prezențe feminine și lipsa de experiență la volan și-au spus cuvântul. Finalul a fost unul pe măsură. Puțin a lipsit ca frumos la automobil să nu se rostogolească într-o râpă de 10 de metri. Duminică seară, după o zi caniculară, umbra copacilor de pe dealul Capela a atras multă lume. Printre cei care se plimbau și se bucurau de natură, se aflau și câțiva tineri și tinere, care au venit cu un puternic autoturism german. Pe drumul din apropierea releului, ca între prieteni, șoferul a încredințat volanul unui amic. Necunoașterea puterii bolidului și maniera în care se șofează, aceasta a făcut din ocupanți victime sigure. După un tradițional scârțit de roți, o groapă a făcut ca rebelul de la volan să piardă controlul și să se oprească în lăstăriș. Frânele n-au mai ținut pe un nisip foarte fin. Se poate spune că au avut șansă cât roata carului. Foarte puțin a lipsit ca bolidul să nu se rostogolească în râpa adâncă de 10 de metri. Mă aflam aici lângă releu când am auzit un scârțit, m-am uitat să văd ce se întâmplă și am văzut mașina că a pornit de pe loc și brusc șoferul a tras dreapta, s-a dus în acea râpă, după cum ați văzut. Probabil a încercat să evite coliziunea cu un alt autoturism care se află parcat exact aici. Și dacă nu trăgea dreapta, se lovea, pentru că a plecat cu viteză. Eu pur și simplu am rămas șocat că am văzut cum oamenii se duceau în râpă și nu puteam să fac nimic. Noroc că au fost acești salcâmi care au salvat viața a 2 oameni, practic. Într-un târziu au venit niște cunoștințe să remorcheze autoturismul, dar fără vreo șansă. Lăsarea serii a liniștit pe salvatorii de ocazie. Tinerii aventurieri s-au ales cu o învățătură pe care nu s-o poate uita. Bine și așa pentru o zi de 13, că în rest tabla se poate îndrepta.